Ne aflăm la Centrul de Sănătate SANED din localitatea Ivești, județul Galați. În 2019 a fost deschis pentru public. Scopul nostru este ca să ajutăm oamenii în problemele de sănătate, să dăm calitate vieții. Capacitatea centrului este de 40 de persoane. Centrul a fost dotat cu mai multe spații, unele de tratament, exerciții fizice, sala de mese, sala de seminar, bibliotecă. Spațiile din împrejurul centrului au fost amenajate tot în scopul acesta pentru ca persoanele care sunt stresate sau au o activitate aglomerată să poată să se relaxeze. Există bazin de recuperare în apă, există salină, saună. Dacă vorbim de partea de terapie, se fac împachetări, băi, contrast, exerciții la sala de gimnastică, recuperare individuală. Avem 2 cabinete de kinetoterapie. Seminariile, care sunt foarte importante, subliniază aspectul relației dintre stilul de viață și sănătatea noastră. Alimentația în centrul de sănătate este vegetariană, făcută în așa fel încât să aducă sănătate. Diferite diete personalizate, dacă este cazul, pentru cei cu diferite afecțiuni. Deșteptarea în centru este de la ora 6, înviorarea de la ora 6:30. Apoi la ora 7 este marele dejun, așa cum spunem noi, este un lucru pe care ne-am dorit ca toți cei care vin aici să-l schimbe, să înțeleagă că dimineața este masa cea mai importantă din zi. În fiecare dimineață este seminar. Până la ora 1 sunt activități individuale. Se servește masa până la ora 2, iar de la ora 2 la ora 3 se merge la plimbare. În general, pacienții sunt mulțumiți, dar mai mult decât atât, ceea ce dovedește clar faptul că o schimbare a avut loc în trupul lor, sunt analizele care se fac și la început și la sfârșit și lucrul acesta arată o dovadă clară. Atunci când văd analizele, ei se conving că un stil de viață sănătos ajută foarte mult starea de sănătate. Într-o societate marcată de competiție, rivalitate interumană, agende supraaglomerate și foarte mult stres, în care omul își pierde direcția și identitatea, centrul de sănătate devine o oază în care timpul se oprește și în care omul se regăsește pe sine și adevărata lui valoare, iar lucrurile simple ale vieții, dar care aduc adevărata bucurie, sunt redescoperite. Dacă simți că este ceva în neregulă cu tine, dacă ești neliniștit, dacă nu înțelegi de ce a apărut boala, de ce trebuie să urmezi un anumit tratament, dacă îți dorești să descoperi cauzele suferinței și a bolilor, dar totodată dorești să afli care este cea mai bună cale de vindecare, dacă dorești să scapi de povara sufletească și de sentimente confuze, dacă te simți singur și neajutorat, sau dacă pur și simplu îți dorești liniște și pace sau socializare interumană, atunci Centrul de Sănătate și Educație SANED este locul de care ai nevoie. Te așteptăm ca oaspete în centrul nostru și ca partener împreună cu noi în frumoasa călătorie a redescoperirii bucuriei de a trăi.